asta poliția, Iurea. Că băgăm pe internet, pe internet băgăm. Bravo, filmează și bagă pe internet, mă. Bagă pe internet, E la mormântare. Zi la fracțional la măsuri. Zi mă, la fracțional la măsuri. Așa, dar aici văd că au venit toți. Uite ce hal aici. Când l-a găsit pe la mor, n-ați venit atâția aici. Au venit și l-au dus la spital. filmează pe toți. Dacă era o mormântare de român, nu mai vin. V-ați zis că nu e ceva grav. Și n-au venit atâția aici. Păi da, n-au venit atâția aici. Da. Știm exact cine l-a găsit, l-am găsit pe la morga. Ce aici, bă, frate. Bravo, bravo, așa. Așa trebuie, domnul, pentru că... Filmează și pe ăsta de mașini, ce ăsta e pe mașină. Hai să mergem mai Hai. Ăla din spate, nu știu ce. Deci și la șofer, la mână. Nu mai arăta câte vin. Asta e periculoasă, asta vine sub acoperire. Sub acoperire din ăștia. Da. A, ce aici, bă, boschetare ești. Când am zis că nu au venit 100 din 6 acolo? Am vrut. N-am zis, n-am venit 100 din 6 de bloc. Hai că veniți aici. Bă, ghidi și ăsta. Postează pe Facebook să vadă lumea. Cum abuzează. Abuz. Copiii mei tot fi decât așa. Și tot fi decât totul care l-a lovit pe el. Așa vrei să spui internet pe făcut de uie. Opelul, tot scriu o hapțiu. Opelul, hai să scandal. Aha, mine mă rășează.